Salutare oameni buni și bine v-am regăsit la un nou episod. Eu sunt Angie și astăzi o să vă arăt cum să hackați Driving School Auto. În primul rând, vă trebuie aplicația Lucky Patcher. O luați de pe Aptoid. Nu de pe Magazine Play, că nu merge așa. Și o să vă dea aici. Apăsați pe Driving School 2016. Deschideți meniul cu patch-uri. Crearea aplicației modificată. Fișier APK refăcut pentru emulare în APP și level. Al treilea, adică pe deasupra celui MOV. Ăsta. Lăsăm totul aici, nu umblăm. Reconstruirea aplicației. Aici așteptăm. Acum se încarcă pachetele. Iar apoi vom trece la pașii următori. Nu are de ce să nu vă meargă, trebuie să meargă neapărat. Dacă urmăriți toți acești pași. Aici trebuie să așteptăm ceva cam multicel, da. 2 minute. În unele depinde de telefon. Dacă aveți un telefon foarte, foarte bun, cel mai nou după piață, aici o să dureze doar 1 minut, 2. Eu nu am chiar cel mai bun telefon după piață. Și că tot se apropie Crăciunul, vreau să vă urez tuturor sărbători fericite, să stați alături de familie, de cei dragi și să fiți fericiți. Mamă, vine Crăciunul! Cât de repede a trecut anul ăsta. Da, și eu deja de la hack m-am dus la Crăciun, cu vorba. Deci aici trebuie să așteptați fără să atingeți ecranul. Dacă atingeți ecranul, se anulează comanda și nu mai merge. Trebuie să nu atingeți ecranul aici deloc. Și de-aia nu pot să pun nici pauză, că aș pune pauză și aș da când să vă scutez de un timp. Dar nu pot, că nu am voie să ating ecranul. Mamă, dar chiar că trebuie să stai mult. Uitați-vă până la sfârșit pentru că merită. Și la sfârșit o să aveți toate mașinile. Adică nu vi le dă pe toate așa din prima. Trebuie să luați foarte mulți bani și apoi să le deblocați pe toate. De fapt, câte vreți. Ori pe toate, ori câteva. Inițial am vrut să bag hack la acest joc și m-am gândit, băi, de ce să știu doar eu să bag hack, să hackez un joc și să nu știe și alții. Și m-am gândit că tot am timp liber și tot timpul din lume să fac un videoclip în care să vă învăț. Deci, nu uitați să lăsați un like și să vă abonați la canal. Că fac o treabă destul de bună până la urmă. Și vreau să îmi scrieți în comentarii câți dintre voi ați apucat să vă uitați la seria de FIFA 07. Să îmi scrieți în comentarii dacă vreți să continui seria. Mamă, dar mult mai aștepți la hack-ul ăsta. Dar merită până la urmă. Că normal, cu cât jocul este mai mare, cu atât aștepți mai mult aici. Ce joc are 100 de mega, deci trebuie să așteptați cam atâta. Cam atât de mult. Mamă, cât mai aștept aici? Deci v-am spus, aș da pauză și v-aș scuti de 2 minute, că ați pierdut 2 minute din viață să mă ascultați cum vorbesc aici. Aș da pauză, dar nu pot, că nu ai voie să atingi ecranul. Asta mă enervează.
Acum ce să facem? Ne uităm la roata asta care se învârtește. Se învârte, mă scuzați. Învârtește. Doamne. Nu mai știu nici gramatică. Da, puteți să treceți deja când dau. Că în timpul ăsta nu o să mai zic nimic, ca și vă uitați degeaba. Deci treceți deja acolo, că nu mai are sens. A, da, Dumnezeu. Acum dăm, accesați fișierul. Driving School 2016. Accesăm fișierul. Instalare și dezinstalare. Nu vă speriați. Prima oară trebuie să-l dezinstalăm, apoi să-l instalăm. Am terminat de instalat jocul, intrăm în el. Stați puțin. Așa. Iar acum, pur și simplu, când ne dă la meniu, stați o clipă, apăsați la butonul acesta din dreptul bănuților, butonul plus. Și aici alegeți ce vreți. De exemplu, eu să aleg cei mai mulți bani. 3500 de bănuți ăștia. Apăsați pe el. Și o să vă dea ceva de la Lucky Patcher. Prima oară se conectează la jocuri Play. Ca de obicei. Mamă, și iar ăsta. Hai mă, că nu vreau să se conecteze la nimica. Ce se întâmplă? Nu vreau. Dăm la bănuți. Apăsăm aici bănuții. Refuzați. Refuzați. Și ne apar deja, avem 14.000 de bănuți. Iar acum intrăm pur și simplu unde vreți. Ultima mașină, cea mai bună, o deblocăm. Și asta le deblocăm. Deblocăm ce vrem acum. Sper că v-a plăcut acest minunat episod. Nu uitați să lăsați un like și să vă abonați la canalul meu. La revedere!